Mă numesc Gălușcă Galina, sunt din raionul Strășeni, satul Zubriești. În familie suntem 4 copii și 2 maturi. De programul Ecovalcer mi-a venit un mesaj pe telefon și deodată nu eram încrezută în acest mesaj. Am mai stat la dubii, ne-am mai gândit, am mai însunat, am căutat informații. Noi am ales un frigider, fiindcă am avut chiar necesitate de el, că al nostru era foarte vechi. Frigiderul vechi era lucrat, dar era foarte vechi, avea în jur la 40 de ani, că rămas de la soacra în casă. Consuma foarte mult cu lumină. Când am fost la magazin, nu ne-a fost complicat, am intrat, totul mi s-a arătat, am întrebat la lucrătorii din magazin, ei mi-au explicat care e prețul întreg, prețul și care este pe eticheta de Ecovalcer. Voucherul a fost de 6.000. Cu ajutorul acesta am procurat un alt frigider nou, mai econom și mai mare. Noi am mai adăugat încă 2, le-am dat cash, dar 2 în rate am luat, că nu mi-ajungeau bani. Ei mi-au spus că noi putem singuri venim, îl aducem pe nou, îl luăm pe cel vechi. Asta intră gratuit în Ecovalcer. Mi s-au spus de economia lui, mi s-au spus că acesta ei consum puțin. Lumina o plăteam foarte scump. Era uneori 600-700 putea să fie pe lună lumina. Dar acum sperăm că o să fie mai puțin. Cândva am intrat cu întrebare la primărie, cred că primăria din sat, și acolo am văzut un afiș. Atunci când am citit pe informația aceea, zic că e minunat așa ceva, dar nu m-am gândit că să ajungem și noi. Cred că e foarte bun, suntem foarte mulțumiți.